Salutare, bine am găsit la un nou episod de Minecraft, lumea Ionuț. Sunt aici împreună cu Ștefan și vreau să vă spun că noi ieri am avut o zi pentru creativ și eu cu Cosmin mi-am construit propriul ceva și cu Raul. Și cu Ștefan eu stau și că la cum mi-am adăugat ceva mai nou, ceva mai secret. Trebuie să mai aproape. Dacă nu dau. Ok, să facem strip secreturile noastre. Dacă nu știați asta, noi putem trece prin tablou. Și trebuie să punem niște paneturi și aici și aici. Signuri, adică. Ba, dar unde? Și după aceea să punem pani pe el. Oh, da, încă un tablou. Oare putem trece prin el? Da. Aici este o cameră pur și simplu decorată frumos. Și ceva lângă ea. Enchant. Avem ceva mai special aici pentru că ne-am întâlnit puțin cam mult. Bă, băgai și eu niște 11 iron. Ai niște sabii mai bunicele. Îi tragi acolo. Ok. Mă duc să mă lupt. După aceea vă scoate un episod cu lumea lui Ștefan pentru că eu mă gândeam să scot astăzi măcar un episod și mâine și poi mâine nu. Pentru că nu am timp, nu voi mai fi oată. Băi, că nu vreau pana, iau tu. Ok, uite, nu știu. Uite un creeper. Bă, În acest episod nu facem mai mult decât cred că o să ne jucăm de avea să înțeleg, vrei? după. Ok, eu mă pun. Până la cât număr? Pun la Număr cât până la 15, hai că dă start. Hop, hop, o ca să nu fie. Hai că nu mă întoarce-te. Bine. Hai mă, cum pui doiul ăla. Ok. Hai, începuși. Eu da, sunt la 25. La 30 completă. Avem voie prin oraș? Gata, da, avem voie și prin oraș. Un indiciu, ești prin casă sau pe afară? Afară. Ok. Eram și fără shift-ul, că nu m-a spus să bine. Da, dar nu se vede pentru că e ploaie. Am văzut. Ok, mă duc să te scund. Ok, gata, acum tu te pui. Bine. Hai, voi să dai mine, mă. De. Oh, O voce te dau. am parc ceva mai bun. Ok, hai, cred că am încă N-am mult. cu flame. Da, da, se oprește flame-ul pentru că ploaie. Până atunci am unit. Păi o să mă pun. Nu facem ceva mai mult în acest episod. Da, și după aceea vă scoate un episod din lumea lui Ștefan pentru că o să-și facă și el o lume. Aici m-am mai ascuns odată. Pe nu să o dăm pe creativ. Niciodată. Niciodată. Ok, hai. Gata. Ok. Deja te văd. Bă, ești undeva pe aici. Acum nu te mai văd. Atunci nu știu undeva pe aici. Ești prin oraș sau nu? Sunt din oraș pe acolo, pe aproape de casa ta de munte. Ok, îmi dă indiciu. M-ai văzut? Nu. Nu te văd. Acum ce fac? M-ai văzut? Nu. A, gata, gata. Îți văd și numele. Da, oh my god, n-am stat pe shift. Bă, n-am țintă, băi. Îți dau una și ești mort? Nu.
n-am ținut. Acum! Da, acest episod nu va fi foarte și îl vom opri la 6 minute. Am o problemă cu YouTube-ul pentru că nu pot pune episoade, adică pot pune, dar să pun foarte greu. Am Hai, da, vrut să să pun mergem la- episod de 12 minute și s-a pus în cam o oră și ceva. Mamă, ce faci? Mai avem aici. Ok, ai un turnecop? Nu. Turnecop, n-am. Aici Ah, este... uite, e unul aici. Ce bine că avem Golden Apple la noi. Ok, să vedem ce filme. Oh my god, am dat în tine? Bă, n-am eu armă. Da, dar nu trebuie să zic arma cu flame aici. Nu cu flame. Cu sabia. Mamă, ieși la afară. Oh my god, mai bine dau fără flame. Mamă, ce le dau cu fără. Care m-am Wow. Da, ok, bine. Unul cu armură. Cu armură. Mamă! Oh my god, sunt doi acum. God. Ok, nu mai să dau. Wow! Bine, hai să cam terminăm aici episodul. Papa, Ei bine, lume, și cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă vreți să mai scoatem episoade de Minecraft. ok, tot dișan. Ok, pa! Vă așteptați la un nou episod din lumea lui Ștefan.